seara, dragi privitori, și bine ați revenit la seria de emisiuni intitulată Admiterea 2020. Continuăm astăzi discuțiile despre oferta educațională a Universității de Medicină, Farmacie, Științe și Tehnologie George Emil Palade din Târgu Mureș, cu o prezentare a noilor programe de studii propuse de Facultatea de Inginerie și Tehnologia Informației. Pentru aceasta l-am invitat în studio pe noul director al Departamentului de Inginerie Electrică și Tehnologia Informației, conferențiar universitar, doctor abilitat inginer, Genge Bello. Bine ați venit, domnule conferențiar! Bună seara, bine v-am găsit, vă mulțumesc pentru invitație. Și noi mulțumim că ați acceptat invitația noastră. Ne bucurăm de prezența dumneavoastră în studio pentru prima oară și vă invit ca împreună astăzi să încercăm să creionăm o imagine cât mai clară și mai interesantă pentru privitorii noștri cu privire la această ofertă, nouă ofertă de învățământ din partea Facultății de Inginerie și Tehnologia Informației, dar am să vă întreb puțin spre finalul emisiunii și despre strategia de cercetare științifică și, de ce nu, să discutăm puțin și despre ceea ce am văzut cu toții că se întâmplă în Facultatea de Inginerie, colaborări cu firme specializate. Prima mea întrebare se referă la noile programe de învățământ. Facultatea de Inginerie și Tehnologia Informației propune trei programe de licență noi și 2 programe de masterat. Haideți să începem să discutăm despre licență și la departamentul din care faceți parte se va propune, începând cu acest an, acest program de învățământ numit Energetică și Tehnologii Informatice. Despre ce este așa este vorba. Deci, într-adevăr, Facultatea de Inginerie și Tehnologia Informației propune o serie de specializări noi, 3 specializări de licență, 2 specializări la studii masterale. Mai întâi aș dori să motivez, să spunem așa, de unde vine această idee cu cele 5 specializări noi, cum s-a conturat profilul lor. Practic, după cum bine știți, au fost o serie de reorganizări, fuziuni în interiorul universității, între facultăți, între departamente, s-au născut noi departamente care au adus și un nou set de competențe în ceea ce privește personalul prezent în aceste departamente și astfel, într-adevăr, corelat cu piața muncii. Am avut foarte multe discuții cu companiile de profil din foarte multe domenii. Am consultat și posibilii studenți, da, cu privire la opțiunile lor, cu privire la ce am putea face diferit. Am consultat și absolvenții să vedem ce anume ar trebui să schimbăm în ceea ce privește strategia noastră didactică și din toate aceste motive s-au născut practic 3 propuneri de specializări la nivel de licență și 2 la nivel de masterat. În ceea ce privește mai exact această specializare energetică și tehnologii informatice, ea consider personal că este o ofertă educațională care n-ar fi fost posibilă fără aceste schimbări. Având în vedere că în trecut aveam pe de o parte energetica, da? Și pe de altă parte informatica, partea de tehnologii informatice. Acum, la nașterea acestui nou departament Inginerie Electrică și Tehnologia Informației, practic suntem capabili să propunem asemenea specializări care îmbină, da, cele 2 domenii aparent distincte și fără nicio legătură. Dar, evident, legătura există și o vedem și noi, vedem practic că toate domeniile se digitalizează, există tehnologii care se întrepătrund. În special în domeniul energiei avem toate sistemele de tip smart, inteligente, smart city, deci orașe inteligente, cu producție de energie inteligentă, avem sisteme de regenerabile, da? Avem acum programe finanțate de către guvernul român pentru ca fiecare locuință să-și instaleze, fiecare casă să-și instaleze surse de energie regenerabile. Deci există o motivație foarte serioasă pe piață pentru a veni cu noi profiluri de absolvenți
și astfel acești absolvenți trebuie să cunoască, să aibă competențe pe de o parte de energetică, dar trebuie să aibă și un profil, să aibă competențe de IT aplicate în acest domeniu. Evident că acești studenți, absolvenți, nu vor fi dezvoltatori software. Vor fi, practic, absolvenți capabili să diagnosticeze sistemele de IT din energie, vor putea să analizeze datele specifice, vor putea, practic, de exemplu, să construiască sisteme inteligente, energetice și așa mai departe, deci vor putea foarte, foarte ușor să se integreze pe piața muncii. Foarte important, iarăși, de menționat că această specializare, asemenea specializare există doar la Universitatea Politehnică București și la Universitatea Tehnică din Iași. Deci există doar două alte universități care au pornit recent această specializare și atunci evident că universitatea noastră poate să deservească zona centru-vest a țării în ceea ce privește posibili studenți, candidați care ar fi interesați. Există o altă specializare, de fapt să numim program de învățământ pentru licență, care este mult mai înclinată în zona aceasta a informaticii și chiar așa se numește informatica în limba maghiară. Cum te s-a ajuns la decizia de a porni un astfel de program de învățământ? Vă rog să ne explicați. Exact. Ei bine, iarăși, ca urmare a acestor restructurări, ca urmare a fuziunii departamentelor și mai exact a fuziunii Universității Petru Maior cu Universitatea de Medicină și Farmacie, evident, s-a creat contextul multiculturalității, da? Deci posibilității pornirii de specializări și în limba maghiară. Și atunci ne-am gândit că ar fi foarte oportun pentru a asigura șansa posibilor candidați care optează de altfel să plece din județ, să plece din zonă către alte universități din alte județe pentru a parcurge niște studii informatice în limba maghiară care sunt finanțate de către statul, deci un învățământ de stat, fiind o alternativă pentru învățământul privat. Și, evident, acest program este sprijinit puternic de cadre didactice cu experiență în domeniul informatica, în limba română, funcționează deja de foarte mulți ani în cadrul universității noastre. În consecință, eu cred că e o alegere naturală pentru a porni și specializări în limba maghiară. Aceasta este prima, poate vor urma și altele, de ce nu, și la alte facultăți, alte departamente. Da, și poate cu această specializare se va reuși și internaționalizare. De ce nu? Poate veți reuși să atrageți și din afara țării studenți care să vorbească limba maghiară. Ar fi excelent să vină la facultatea dumneavoastră. Da, evident, da. Este și asta o oportunitate pe care o luăm în calcul. Momentan, într-adevăr, suntem la nivel de crearea dosarelor, elaborarea dosarelor, înaintarea lor către ARACIS. După aceea vom vedea în ce direcție ne dezvoltăm și cu această specializare. Da. A treia specializare al treilea program de licență este sisteme de producție digitală. Despre ce este vorba aici? Da, acum și în zona construcțiilor de mașini există iarăși o puternică digitalizare a echipamentelor. Avem mașini de comandă numerică unde iarăși componenta IT a devenit indispensabilă. În consecință, împreună cu Departamentul de Inginerie Industrială și Management, s-a născut această idee, da, de a porni o asemenea nouă specializare care să ajute iarăși absolvenții să se integreze mult mai ușor pe piața muncii. Această specializare are și o componentă foarte bine dimensionată în ceea ce privește proiectarea asistată de calculator, deci proiectarea componentelor asistată de calculator. Totodată are integrată și o componentă de management și economică pentru ca absolvenții să fie capabili să proiecteze și să
supervizeze o întreaga paletă de operații specifice unui proces industrial. Da. Oricum, viitorul este cel al fabricilor inteligente și atunci un absolvent al unei astfel de specializări va putea cu siguranță să se integreze foarte bine în acest domeniu al fabricilor inteligente. Exact, exact. Și având în vedere iarăși că avem în interiorul facultății, ca urmare a fuzionilor și schimbărilor care au avut loc, competențe IT, competențe tehnologice, evident că putem să creăm niște specializări mult mai apropiate de ce se întâmplă în momentul de față. Da. Există și două oferte în ce privește studiile de masterat. Una dintre ele este inteligența artificială. Ce este această specializare, deci, de fapt? Este o specializare de masterat profesional la care ne gândim de mult timp. Deci de mult timp ne-am propus să construim o specializare de masterat care să fie axată în mare măsură, da, pe tehnici de inteligență artificială, pe algoritmi, pe tehnologii, pe aplicații ale inteligenței artificiale în diferite domenii, de exemplu medical, în sisteme de procesare a datelor, în sisteme software și așa mai departe. De foarte mulți ani ne întreabă și angajatorii în domeniul IT, dar și din alte domenii, când anume porniți o specializare care să fie axată pe inteligența artificială. Deci a fost o presiune foarte mare și noi ne-am gândit foarte mult că ar fi oportun să pornim o asemenea specializare și acum s-a creat și contextul potrivit pentru o asemenea abordare, așa încât am pornit practic de la zero, am consultat planul de învățământ similare de la universități mari din străinătate, încercăm să atragem și specialiști din străinătate, avem un specialist care va fi invitat din Universitatea din Oxford, avem specialiști de la universități din țară, specialiști recunoscuți care vor ajuta la construirea unei specializări moderne. Astfel, consider că specializarea va fi foarte, foarte utilă și foarte binevenită pentru toți care doresc să studieze machine learning, deep learning, mai ales în contextul acesta al cloud computing, da, contextele tehnologice, big data, nu? Cum să procesăm datele, cum să extragem cât mai repede șabloane, cum să facem predicții pe date și așa mai departe. Deci sunt foarte multe aplicații pe care le vedem în toate softurile, peste tot vedem inteligență, vedem roboți, vedem echipamente și sisteme inteligente care vin să ajute omul și să facă lumea aceasta mult mai bună, mult mai simplă pentru operatorul uman. Și astfel s-a născut această specializare care, cred eu, poate să fie utilă și pentru toți cei care doresc, chiar și din alte domenii, să se specializeze în această direcție. Am avut chiar și acum păreri de la companii, de la posibili candidați care spuneau că dacă știau, poate veneau la această specializare și nu alegeau să plece din județ. Dar, evident, acum ne pregătim pentru noua eră și suntem echipați și foarte bine specializați pe această direcție. Da. Iar cel de-al doilea masterat este un alt masterat care îmbină două domenii științifice mari, pentru că el se numește bioinformatică. E clar că ideea lui vine ca să pună în valoare sinergiile care s-au dezvoltat odată cu fuziunea celor două universități. Ce vor învăța la bioinformatică și ce vor deveni dacă vin la această specializare? Da, într-adevăr, bioinformatica vine să sprijine medicii, pe de o parte, care doresc să aprofundeze instrumentele informatice
instrumentele informatice utile în munca lor, respectiv și absolvenții de informatică, cei care doresc să aprofundeze poate domeniul medical. În domeniul medical există foarte multe oportunități și o cerință foarte mare pentru procesarea datelor, există echipamente complexe, există sisteme IT care necesită expertiza IT. Și atunci, împreună cu cadre didactice de la facultățile de medicină și farmacie, am pornit această specializare de masterat și care, practic, va permite formarea de absolvenți capabili să lucreze cu aceste sisteme complexe. Sunt foarte multe softuri noi, vedeți, sunt foarte multe echipamente noi care necesită competențe de IT pentru utilizare, pentru depanare, pentru procesarea în continuare a datelor și eu cred că aceasta este o disciplină modernă care iarăși nu s-ar fi putut naște fără existența acestei situații cu o universitate atât de diversificată. Da. Și cred că acest program de studii vine să ofere continuitate celor care acum au început să studieze inginerie medicală. Cred că foarte frumos se pot orienta după cei 5 ani, cred, de inginerie sau 4 ani de inginerie spre acest masterat. Exact. Deci ingineria medicală practic a fost construită pe ideea ca absolvenții să fie capabili să construiască echipamentele fizice, să cunoască dimensiunea fizică a echipamentelor medicale. Pe de altă parte, masteratul de bioinformatică le oferă șansa să continue să aprofundeze partea de inteligență, da, în ceea ce privește datele furnizate de către aceste echipamente. Da, și dacă tot vorbim despre continuitate, absolvenților programelor de masterat pe care le aveți, universitatea le pune la dispoziție și programe de doctorat. Nu-i așa? Da, așa este. Suntem destul de tineri în ceea ce privește studiile doctorale. Am reușit să pornim în urmă cu 2 ani aceste studii în informatică. La facultatea noastră mai există iarăși o linie de doctorat pe inginerie și management, iarăși foarte, foarte tânără, pornită în urmă cu 2 ani și, într-adevăr, absolvenții de informatică, respectiv de inginerie industrială, au șansa, oportunitatea să-și continue să aprofundeze studiile în aceste domenii de doctorat. Da. Am văzut într-un document pe care l-ați redactat că foarte important din punctul dumneavoastră de vedere este ca universitatea să ofere o activitate didactică de cea mai bună calitate. Puneți foarte mult accent pe felul în care se predă și solicitați în departamentul pe care l-ați condus la Facultatea de Științe și Litere a Universității Petru Maior anterior și probabil aceeași strategie o veți avea și aici, la noul departament pentru care ați primit votul de încredere al colegilor ingineri și informaticieni, din nou. Spuneți că e foarte importantă calitatea actului didactic pentru că cei mai buni ambasadori sunt studenții și absolvenții. Ei se duc în diverse locuri de muncă și prin felul în care ei sunt pregătiți recomandă sau nu universitatea. Da, așa este. Aici, practic, ajungem și la o altă discuție și anume, după cum bine ați punctat, cea mai importantă componentă a unei universități, cea mai importantă resursă este practic cea umană. Acum, resursa umană trebuie să fie foarte bine formată, dar ea nu va veni din afară. Deci noi trebuie să ne formăm viitorii specialiști. Evident, rare ori putem să aducem și din afară, dar trebuie noi să ne formăm specialiștii pentru viitor, pentru specializările noi pe care le pornim, pentru ca să putem să implicăm personal de calitate în cercetare și aici iarăși ajungem la o altă discuție legată de cercetare, dar dacă rămânem pe această temă,
Deci noi trebuie să ne formăm specialiștii și dacă reușim să-i formăm, ei vor putea să îmbunătățească și calitatea procesului didactic, da? Și vor transfera acest set de cunoștințe și viitorilor absolvenți care vor duce vestea bună înapoi în teritoriu, în zonele de unde au venit, așa încât pe viitor să sperăm să vină și mai mulți studenți și mai bine pregătiți pentru studii universitare. Da. Și acum ați menționat zona aceasta de cercetare științifică. Este o zonă pentru care dumneavoastră sunteți dedicați foarte mult timp, se pare, mai ales că, din câte știm cu toții, ați reușit să vă faceți un nume la nivel internațional în acest domeniu. Ați avut o strategie foarte bună în ce privește cercetarea ca director al Departamentului de Informatică. Mă gândesc că aveți o strategie la fel de eficientă și pregătită și pentru noul departament pe care îl conduceți începând din această iarnă, nu-i așa? Da, așa este. În ceea ce privește această strategie, cred că este cunoscută de toată lumea, important este să o aplicăm. În primul rând, consider că cercetarea trebuie să fie construită pe doi piloni majori. Mai întâi, resursa umană, și aici nu mă refer doar la cadre didactice, la profesori, ci și cu pregătire la doctoranzi, la studenți masteranzi, respectiv studenți la nivel de licență. Dacă avem personal tânăr foarte bine calificat, atunci, practic, departamentul va fi foarte bine oxigenat. Fără oxigen știm că nu putem să trăim. Și atunci, părerea mea este că într-un departament trebuie să existe o completare, un aport constant de studenți, de doctoranzi. Dacă există un asemenea flux constant, atunci putem să fim și să ne dezvoltăm sănătos. Evident că lucrurile nu o să ne cadă în brațe, da? Și am spus că studenții, deci nu doar doctoranzii, studenții trebuie să fie implicați în cercetare. Și aici, în cercetare, nu mă refer la proiecte studențești prezentate la sesiune de comunicare. Mă refer la faptul că studenții trebuie să lucreze la nivel egal cu profesorii, să fie implicați la nivel egal cu profesorii în contracte de cercetare, pe care, evident, profesorii trebuie să le câștige, să le pună la dispoziția studenților. Dacă există o asemenea abordare, atunci și studenții vor fi motivați, vor prinde gustul cercetării încă de la nivel de licență. Și atunci poți să pregătești mai departe la nivel masteral, deja studenții aceștia, și ei vor fi foarte, foarte bine pregătiți la nivel doctorat și vor fi capabili să-și termine doctoratul, să-și susțină teza de doctorat în 3 ani. Altfel nu este posibil. Deci, după părerea mea, nu este posibil altfel și aceasta este, practic, primul pilon pe care aș dori să mă axez și în acest mandat. Al doilea pilon este partea de proiecte de cercetare. Și acest pilon este foarte strâns legat de primul, în sensul că, bine, avem studenții, avem masteranzii, avem practic și doctoranzii, dar nu putem să facem foarte greu concurență firmelor de specialitate, care oferă la urma urmei salarii mult mai bune, mult mai atractive. Dar, dacă avem contracte de cercetare, da, contracte de cercetare în care studenții pot fi angajați, deci pot fi și plătiți, iarăși avem posibilitatea să atragem studenții și să-i ținem aici. Fiindcă asta e important, bun, îi atragem, le arătăm cercetare, dar cum îi ții aici? Numai și numai dacă îi implici în contracte de cercetare care să-i țină aici, să lucreze zilnic, da, împreună cu profesorii și după aceea poate vor dori să urmeze o carieră universitară. Și dacă avem acești doi piloni, eu sunt sigur că și calitatea procesului didactic va fi mult îmbunătățită, fiindcă atunci poți să apelezi la personal pe care tu l-ai antrenat, știi că este bun, știi că va ține laboratoare de calitate, știi că va fi un profesor foarte, foarte bun.
Da, da. Am văzut în documentul acesta pe care menționam anterior că este una dintre ideile de bază în ce privește strategia noastră de a conduce un departament, să angajați personal tânăr. Cu rezultate excepționale și acest lucru este posibil în momentul în care ai o grupă de studenți, îți dai seama cine este foarte capabil acolo, cine poate să se dezvolte într-un mod foarte, foarte bun într-un domeniu și atunci poți să selectezi, ai de unde să selectezi și să transformi acești studenți în masteranți, în doctoranți și apoi în cadre didactice de cea mai bună calitate. Da. Așa este. Da, o altă idee pe care vreți să o promovați este că e foarte important ca într-un domeniu să oferi exemplu, să oferi un exemplu foarte bun colegilor pe care îi ai, bineînțeles și studenților care sunt și mai impresionabili și mai ușor acceptă modelele, iar dumneavoastră ați fost un model foarte bun în privința cercetării științifice, pentru că aveți lucrări științifice premiate la nivel internațional cu un mare factor de impact și ați câștigat foarte multe proiecte în beneficiul universității noastre. Pe de altă parte, sunteți și recenzori la multe reviste de specialitate. Da. Da, așa este. Acum, foarte multe studii au confirmat faptul că un departament poate fi schimbat foarte mult în bine dacă există exemple foarte bune. Că dacă există exemple, da, oricine ar fi în departament poate să le urmeze. Dacă nu există exemple, evident că foarte, foarte rar se va întâmpla să se schimbe ceva într-un departament. Și atunci, nu știu dacă eu sunt un exemplu de urmat, dar cred că pentru fiecare domeniu, într-un departament, sunt mai multe domenii de activitate, mai multe domenii de studii. Pentru fiecare domeniu într-un departament trebuie să existe persoane care să fie de urmat, persoane care să fie recunoscute internațional, persoane care să fie capabile să atragă fonduri, persoane care să aibă abilitarea în domeniu, să aibă dreptul de conducere de doctorat și atunci departamentul are viitor. Deci fără asemenea persoane, pentru fiecare domeniu nu există viitor pe domeniile acelea. Da. Și foarte important ca departamentul de inginerie să se dezvolte este să contacteze companiile din industrie și să încerce colaborări autentice și cu beneficii de ambele părți, nu-i așa? Exact, exact. Deci de foarte multe ori suntem contactați de către companii pentru ca aceștia să vină în contact cu studenții, organizăm târgurile de practică pentru companii, dar acestea sunt, să spunem așa, activitățile bine cunoscute pentru toate universitățile. Ceea ce ne dorim în schimb pentru viitor este o colaborare mult mai strânsă cu companiile pe partea didactică, dar și pe partea de cercetare. Pe partea didactică am făcut deja primii pași, avem laboratoare care sunt finanțate de către companii cu dotări de ultimă oră, de care vor beneficia foarte multe discipline din cadrul Facultății de Inginerie. Avem laboratoarele Bosch, Azomureș, avem și în pregătire alte laboratoare, discuții cu alte companii. Dar eu îmi doresc și mai mult de atât, fiindcă ceea ce lipsește, evident, este partea umană, partea de pregătire profesională. Și nu trebuie să depindem de companii pentru a ne furniza aceste competențe cu aceste laboratoare. Noi trebuie să ne pregătim specialiștii care să fie capabili să lucreze și să formeze, să asigure o educație de calitate în aceste laboratoare, fără să depindem pe termen lung de aceste companii. Evident, putem să avem o colaborare mai strânsă pe moment, dar și companiile se schimbă, nu întotdeauna au disponibilitate de a veni când este nevoie și atunci noi trebuie să avem grijă de lucrurile noastre și să ne asigurăm că toate aceste colaborări sunt benefice pentru studenți și sunt de durată. Deci asta este partea didactică. După aceea, pe partea de cercetare, eu îmi doresc foarte mult să pot să includ în proiecte internaționale de cercetare companii din România, dar este foarte greu. În primul rând, multe companii multinaționale din România nu au putere de decizie.
Deci ajungem în situația în care adresăm o invitație către o companie, dar nu primim răspuns deoarece decizia se transmite în afara țării și se oprește aici. Pe de altă parte, am avut foarte multe colaborări pozitive cu companii mai mici, cu capital românesc și ele au dorit să se implice în cercetare și au avut niște rezultate foarte, foarte frumoase cu aplicații în diverse domenii industriale și nu numai. Da. Din tot ce ne-a spus, viitorul ingineriei și al tehnologiei informației sună foarte bine la universitatea noastră. Și înainte de a încheia emisiunea, aș vrea să vă întreb ceva ce pe mine m-a intrigat puțin. Dumneavoastră sunteți din Bistrița și ați absolvit liceul de informatică în Bistrița. Ați fi putut să alegeți să vă continuați studiile la Cluj-Napoca. Cum se face că ați venit la Târgu Mureș, la ceea ce era atunci Universitatea Petru Maior din Târgu Mureș? Da, este o întrebare foarte, foarte bună. La vremea respectivă am candidat și am dat examen și la Universitatea de Tehnică din Cluj la calculatoare și la Babeș-Bolyai și la Târgu Mureș la calculatoare. Și atunci am intrat și la UT Cluj pe o poziție bugetară, respectiv am fost admis și la Târgu Mureș. Sincer să vă spun, mi-a plăcut orașul. Tatăl meu a terminat aici liceul, e un oraș liniștit, mi-a plăcut foarte mult calitatea oamenilor. La Cluj a fost mai aglomerat, am fost cazați peste, să spunem așa, în condiții mai puțin bune în niște cămine și nu mi-a plăcut acea experiență, nu a fost prea bună și atunci am decis să aleg Târgu Mureșul. Da, și această experiență a făcut ca universitatea noastră să beneficieze de plus valoare, pentru că în momentul în care ați venit și ca student și ca masterand, și ca student, de fapt, masterand nu n-a fost cazul, dar ulterior ca și cadru didactic și cercetător ați adus o valoare deosebită universității și ne bucurăm că ați ales Târgu Mureșul și v-ați stabilit aici și acum este orașul dumneavoastră, nu? Exact. A fost o decizie foarte bună. Acum am și familie aici, copii. Da. Vă mulțumesc pentru această prezentare a noilor programe de învățământ. Vă doresc multe împliniri în noul mandat de director de departament, atât în zona didactică cât și în zona de cercetare științifică și la cât mai mulți studenți și absolvenți care să facă cinste facultății de inginerie și tehnologia informației. Vă mulțumesc și eu și vă doresc o seară plăcută. Aici se încheie emisiunea noastră. Vă mulțumesc că ne-ați urmărit și astăzi. O seară plăcută în continuare vă doresc. La revedere!